Vă salut! Bine ați revenit la un nou episod Ba cunosc, ba știu. De data aceasta o să descoperim o meserie interesantă, dar cred că mai mult pentru mine este o călătorie nouă și foarte provocatoare, dar foarte frumoasă. O să descoperim cum este să te pregătești pentru meseria de mămică și, după cum se vede, în curând o să mă bucur de această meserie și consider că este cea mai importantă pe care am avut-o până acum. Așa că, cum a fost trimestrul 2 și începutul trimestrului 3 pentru mine, pe ce m-am focusat eu, care a fost experiența mea. În această perioadă m-am concentrat pe educație, pe a primi păreri și sfaturi de la prietenele mele care sunt deja mămici și mai ales pe mutare, pentru că ați văzut și în episodul cu decluttering-ul că acolo deja cumva am început să pregătim și să mă pregătesc eu pentru cuibul, casa pe care o să o avem, însă nu am reușit nicicum în vechiul apartament, așa că provocarea cea mai mare a fost să găsim o nouă chirie, o nouă locație. Cum s-a întâmplat, prin ce experiențe am trecut, cu ce alte meserii am interacționat, pentru că am avut nevoie și de unele servicii pe care nu le-am mai folosit până acum, vă invit să descoperim împreună. Bun! Am început cu căutatul chiriei. Am intrat pe site-ul Impact Imobiliare. Vă amintesc că am filmat și vlog cu meseria de agent imobiliar și am căutat case să fie de închiriat. Din greșeală am bifat vânzare, mi-am dat seama ulterior și am schimbat filtrul la de închiriat. Am ales case din Cluj și la buget am trecut undeva la 900 de euro, deși noi inițial speram să găsim ceva la 700-800 de euro. Am găsit la ei pe site o casă cu 800 de euro în Florești, era superbă, era perfect, avea și curte, dar aceasta deja când o căutam noi era închiriată, așa că nu am mai găsit-o pe site să vă arăt. Dar ne-am dat seama că totuși nu casă avem nevoie, ci ne-am dus pe grupurile de Facebook și am văzut acest apartament. A fost primul apartament pe care l-am și vizitat. Nu ne-a plăcut camera aceasta și drumul inițial până la locație este unul pe o stradă care nu este asfaltată. Însă apartamentul mi-a furat inima din prima și a fost foarte greu, ca orice apartament am mai văzut din momentul în care îl văzusem pe acesta, să îl egaleze. L-am vizitat și pe acesta, un apartament foarte drăguț, în realitate arăta chiar mai bine decât în poze, doar că ne-am dat seama că ar fi trebuit făcute câteva renovări care nouă ne-ar fi luat mult și totuși era mult spațiu și scările acelea nu erau așa prietenoase pentru un copilaș. Ne-am uitat și la acest apartament, însă nu avea 2 băi și la acest preț pentru noi era musai să aibă măcar 2 băi și 3 camere. Am rămas cu prima opțiune, adică prima opțiune legată de apartamente și așa că părinții lui Robi au venit și ne-au ajutat să facem curat, uitați și camera a doua. Viorel este un om super priceput, tot ce a găsit neregulă a reparat, mama lui Robi ne-a luat, l-a puricat și a făcut curățenie peste tot. Eu am ajutat pe cât posibil și am avut oricum și eu împachetatul de dincolo, curățenia de la vechiul apartament și, bineînțeles, despachetatul. Am luat mâncare de la Cora pentru părinți și pentru noi, pentru că nu am apucat să facem nimic și am continuat. Mi-am găsit și eu activitatea, draperiile și perdelele, așa că le-am băgat pe toate la spălat și am început să mai despachetez. Între timp am mai adus și lucrușoare de dincolo, florile au fost printre primele pe care am vrut să le aduc ca să știu sigur că sunt ok și că nu se deteriorează. Și uite, prima draperie curată și uscată. Am pus protecție pe masă ca să nu ne batem capul că o vom zgâria și am testat televizorul. Împreună cu Alex o să călătorim la firme mici, mijlocii și mari, în mai multe localități și o să descoperim cât mai multe meserii și cât mai multe. Na bun, după ce s-a terminat în mare capitolul curățenie, ia uitați câte lucruri aveam de dus de la celălalt apartament. O mulțime s-au adunat, așa că
Le-am dus către cel nou și a venit o altă provocare, cea de a aranja lucrurile. Din experiențele anterioare, cam unde le așez din prima, cam acolo rămân, așa că am vrut să le așez cât mai ok. Vă arăt și florile, am avut și flori noi la apartamentul nou, m-am bucurat să le adopt o perioadă. Așa că gata, ne-am mutat la locația nouă și am început cu camera de oaspeți. Pentru că am mutat salteaua din cealaltă parte aici și ia uitați living-ul nostru. Am avut foarte mult de lucru în săptămâna aceea, deja am rămas doar eu și Robi. Între timp am fost și la Pepco și la Leroy Merlin să mai facem mici cumpărături de lucruri care ne trebuiau urgent. Și ne trebuia urgent un coș de gunoi. Și bineînțeles am mai găsit câteva lucrușoare drăguțe care am considerat că s-ar potrivi pentru casă. Tare mare noroc am cu soțul meu, nu știu ce mai fi făcut fără el, chiar m-a ajutat foarte mult pe perioada mutării. Aici. Oamenii ușor, hai să trecem. Aproape la 12 noaptea ne-a ajuns și salteaua din dormitor, pe care am pus-o ulterior, bineînțeles. Haideți să vă arăt ce relaxare am avut pe ea. De fapt, ăsta este adevărul. Abia mă mișcă ciodată. Ne-am dat seama că nu avem unde să ne punem pantofi, așa că de la Leroy Merlin am luat și un suport pentru pantofi. Robi l-a montat și uite, gata, am rezolvat și cu ei. Bun, deja dormitorul nostru începea să arate cum trebuie și am apelat la o firmă de curățare tapiserii. Prima dată când am folosit aceste servicii pentru a curăța vechea saltea și mai ales pentru a curăța tapiseriile scaunelor. Cam așa au arătat și ce trebuie să vă spun este că trebuie lăsate 24 de ore la uscat. A venit rândul covoarelor, le-am trimis la Deep Clean, foarte mulțumiți am fost de ei și mai ales mi-a plăcut că am putut urmări online tot procesul, ce se întâmplă, când le aduc. La fel nu am mai folosit acest serviciu până acum, nici cel de curățare tapiserii, nici cel de curățare covoare, dar venirea Freei ne motivează. Na bun, acum a venit rândul draperiilor. De data aceasta au revenit părinții soțului meu și au venit și cu bunica lui, cu una dintre ele, și ea ne-a ajutat cu skill-urile sale de croitoriasă. Croitoria este un hobby al ei, nu este meseria principală. Meseria principală a fost cea de contabilă. Și ne-a ajutat să facem draperiile exact așa cum ne-am dorit. A avut un pic de lucru. Mi-a mai readus și eu aminte unele informații legate de cursul de bază pe care l-am făcut. Alea au fost picioarele mele care au troznit în halul ăsta. Și împreună am rezolvat și draperiile. Mulțumim bunica Florii, mulțumim părinții lui Robi pentru curățenie și pentru tot ajutorul oferit. Bun, acum să vă arăt cum a decurs partea de organizare. Ușor, ușor deja începea și apartamentul nostru să arate bine, fiecare lucru să-și găsească locul său, să nu uităm de țestoși. Aici este prima cină pe care am mâncat-o cu părinții lui Robi, 5 lor ei au gătit. Vă arăt un pic câteva momente din bucătăria mea, mi-e mai mare dragul să gătesc acum. Paharele au fost ok, nicio problemă. În schimb, setul acesta este crăpat. Chiar și crăpate cu unele dintre ele, mi-am făcut un set de vase super. Să vă povestesc cum am ajuns să fac o ședință foto de maternitate. Găsiți mai pe larg explicată ședința foto și toată experiența pe pagina de Facebook a mea personală. Aici vă arăt doar câteva cadre de la această experiență deosebită pe care mi-am dorit-o enorm de mult de când am aflat că sunt însărcinată. De fapt, mi-o doream chiar de dinainte. M-am pregătit pentru ea, toate vestimentațiile au fost din studio, doar accesoriile au fost ale mele și coroanele, bineînțeles. M-am simțit foarte bine, Roxana este o profesionistă și abia așteptăm să ne întoarcem. Stângă, care și-o ține pe frunte, asta mâna dreaptă care și-o ține pe obraz.
Da, cum aș ține mâna La frunte. Așa. Și la nas, așa. Ce fetiță? Deci, efectiv, prima ecografie care se vede tot așa și ținea mâna la frunte. Galbenea de Nu vrea nici data trecută. Nu vrea. stă cu mâinile alea mari. Dar vezi că acum și le-au schimbat. De pe frunte și-au pus-o pe nas, pe ochi. Și-au pus Nu vrea piciorul să pe ne cap. arate, efectiv, nu vrea nici și durat. Îmi duc tot așa pe lateral. Da? Datorită experienței de kineto, mi-am luat și eu cărți pentru când se va naște Freia, așa că vă arăt și partea de studiu, de educație pentru mine, pe care am ales să o fac din aceste cărți. Acum, partea aceasta cu kineto o să studiez un pic mai mult și după ce se naște ea, pentru că o să punem în practică. Mie îmi place metoda Montessori, așa că am luat și această carte, pentru care o să o studiem și o să vedem ce ni se potrivește nouă. Cel mai mult și cărțile mele de bază, Biblia mea într-adevăr a fost aceasta. Mulțumesc prietenilor mele care mi le-au dăruit pe fiecare. Am participat și la un curs de puericultură organizat de Regina Maria. Noi suntem norocoși și am primit și o mulțime de lucruri. Scoica am primit-o, Isofixul am cumpărat, am primit și un pătuț pe care vrem să-l folosim de la 4-5 luni încolo și am început să-i cumpăr lucrușoare frumușele. Pentru mine, ca și graviduță, mi-am cumpărat hainele de la Zalando, în special. Eu acolo am găsit și cele mai ok, și ca și material și ca și preț. I-am cumpărat și la Freia una alta, am luat și lucrușoare de pe grupuri. Am o prietenă care este medic rezident pediatrie, așa că am întrebat-o pe ea ce ar trebui să iau pentru bebeluș și unele dintre lucrușoare mi le-a recomandat. Eu acestea le-am ales în funcție de recomandarea ei. Nu promovez nimic, ci doar vă arăt ce am ales eu. La nivel de vitamine, eu iau Elevit, Altrifer, Magnerot, vitamina B, vitamina D și iau și omega-3. Încerc să mănânc sănătos, iar ca și rutină de îngrijire a pielii am folosit BioOil doar o dată pe zi și această cremă pe care la fel am primit-o de la o prietenă, însă între timp mie mi-au apărut vergeturi pe burtă, așa că mi-am luat și acest set și mi-am mai cumpărat această cremă pe care încă n-am folosit-o. Sper să treacă vergeturile. Am și o asistentă pe Fănțică și împreună cu ea și noi o să vă invit să veniți și în următorul episod în care o să vedem ce se mai întâmplă după. Pentru că meseria de mămică, după cum spuneam și la începutul episodului, este cea mai importantă pentru mine și într-adevăr mă pregătesc și aloc timp pentru ea. Vă salut! Și eu și Freia! Și Fănțică vă salută!